Băi! Luați-vă limba în gură, că vă dau un pachet de țigări. Mamă, ce... Ești knockout. Bă, dar mai mult, mai mult. Dar mai mult, vă dau o țigară. Haide, mă. Mamă, ăsta e franțuzește. Bravo, bravo, fata mea. Bă, dar poți să scoți limba pe strungăreață? Nu din așa? Da, ia, hai. Dar pune să scoată și limba, bă. Pune-mi la pe Hai, mă! Luați-vă de pulă, luați-vă de pulă. Băi, Așa mă aruncare. Luați-vă de pulă, așa, frecați. Ha, mă. Nu, așa de seară poți să mergi. Ha, mă, lasă de Luați-vă, seara mă, de acum. găoază, așa, luați-vă. Acum ia uite, îți dă și țigare, ia. Hai. Mamă, ce nebun! Mai fă o nebunie, ca la... Bă, acum ia, bă, acum ia și cu ăsta, bă. Acum ia și cu ăsta, frate. Nu mă lasă. Mamă, ia uite-i. Mamă, să moară! Bă, mai mult, mă, nu așa. Dar nu mă filma pe mine. Dă, la mai încolo. Nu, ai camera, mă. A, mă, bă. A, dacă... Mă, dacă vrea să o pozeze, nu așa cu damoaca. Haide, bă. Ia că eu pune asta, bă. Ia, mă, nebunie. Ia uite. Cu damoaca, pozeze. Mă, mă futu-ți bă. Ia uite-i. Să muriți în pușcărie. Bă, dar mai mult. Dă-i, dar, dă-i. Ia. Haide, bă, vene.